Splendidă execuție a dat și are dreptate portarul Pogorelii. Ce gol mi-a dat, probabil că spune și el. Splendidă execuție a lui Rachitski. Minge respinsă de față în zona politic neutră, iar pentru avea de steșeirea trimițându-i lui Rachitski peste 30 de metri au fost. Am văzut pe portarul Pogorelii și un pic, însă oricum execuția a fost absolut uluitoare. 2-0 pentru Shakhtar. Și cred că lucrurile sunt cât se poate de clare la această partidă. Ramul portar Pogorelii n-a avut nicio vină, a scos șutul lui Barlos, n-a face să-i facă și lui Teixeira. Este golul, atenție, cu numărul 8 în acest sezon pentru Ales Teixeira. Va fi probabil următorul produs de export al Shakhtarului acesta, Ales Teixeira. Deja a început să fie urmărit de FC Porto. Face și Magda de capitan și chiar spunea de Ceaușescu. Incredibil! O fază făcută de fundașii centrali. Kucher și Rachitski. Ambii au marcat astăzi. Rachitski acum reușește și un asist. Marcase și victoria cu 1-0 din sezonul trecut. Asta lui Tyson Rachitski, neprevize liber, în marginea careului. 3-0, minutul 53. Ales Teixeira, care a reușit o dublă contra lui Metalurgia Feroce în acest sezon, are deja 8 goluri și s-a poate fi al 9-lea. Marcat și minutul 39. Da, este minutul 62 și este 4-0. Are un gol imparabil. Oricum este imparabilă execuția lui Ales Teixeira. Dar mai văzut execuția Glati 5-0, primul gol din campionat al lui Glati. A spart gheața. Poate că de asta avea nevoie. Cea mai categorică victorie din acest sezon pentru Shakhtar Donetsk. A mai fost în etapa a doua o victorie în deplasare la Volyn Lutsk.